United. Minutul 75, Rafael, intrat și el de foarte puțin timp pe teren, reușește să marcheze 2-1 pentru United. Fratele său a jucat în prima repriză, Rafael în cea de-a doua și iată reușind un gol superb. Wayne Rooney, apoi combina acolo Rafael cu Nani, un dribbling. Toată lumea se aștepta la o centrare din partea lui Rafael, inclusiv portarul Conway, care primește un gol printre picioare de Rafael. Rooney și Rafael reușesc în această repriză secundă să întoarcă scorul. Este 2-1 cu un sfert de oră înainte de final pentru Manchester United în această partidă cu Chicago Fire. Formație care le-a pus destule probleme diavolilor în prima repriză. Iată Vidic și Rafael aproape la prima